Bună ziua, doamnelor, domnilor! Bine ați venit la acest unic eveniment din viața acestor doi tineri, domnul Bunico Bogdan și diaspora sputa doamnă Bunico Corina, care au hotărât azi a-și uni desenile prin Sfânta Căsătorie. Mine și Mireasa doresc să vă mulțumesc tuturor pentru prezența dumneavoastră la acest pas important din viața lor și vom începe acest minunat eveniment prin invitate la pereche pe de dans. Toate acestea, doamne și domnilor, în aplauzele dumneavoastră. Hai să mai încurajăm, doamnelor și domnilor, cu aplauze. Dinspre grădini de parfum, florile simarai. Vino, iubito, acum, vino cu primul tramvai. Prin trandafiri toborași, or să ne prindem nași și să ne cumpere iar sufletul dulce amar. Pe uliți de două zori, pe scurt să alergăm și ușor, la roafă de foc să-ți poarte noroc, iubito, la nunta de flori. Fericirea fiul tău, luminat de dragoste mereu, ochii mi-au dăruit cerul infinit pentru inima mea. Fericirea fiul tău și privirea ta voi sta mereu. Fericită să fii, că iubirea o știi, împlinind viața mea. Doamne și domnilor, tot în aplauzele noastre, invităm și nașii pereche de dans, alături de Bogdan și Corina.